Bine v-am găsit la al doilea episod din Minecraft cu Alex cel mic, joacă Minecraft. Intrăm la My World. Ups. În fine. Așa, în episodul anterior am luat lemn roșu, care îl vom transforma în cărbune. Așa, un crafting nostru. Nu am reușit. Of. Deocamdată punem aici. Asta am 4 pietre. Rapid. 1, 2, 3, 4. Of. Merge. Ok. Punem aici. Așa. Mergem după lemn, că asta ne începem căsuța. Ok. O să facem din lemn roșu și ce copac ne găsim și noi. Piatră, că nu mai ajungem acolo. Păi, în acest episod va fi, cred, de 10 minute, așa. În astea 10 minute voi, cred, când descrie, acum vă voi lăsa linkul de descărca și voi această versiune. Și ca să putem juca multiplayer pe un server, îl faceți voi sau îmi dați voi la comentarii. Oricum, vom începe casa imediat. Ce strângem măcar un stick de amândouă. Ok. Plantăm. Păc. Uite ce am peștere. Aici avem umbră. Ninja. Așa. Acum să ne începem frumoasă noastră căsuță după ce tăiem acest copac. Așa. Ok. Facem lemn, tot. Un stick. Exact 2 stick-uri. Și... ok. O facem aici așa.
Of, așa. Una, două, tot facem așa, așa. Un, doi, trei, patru. Cred că o să ne ajungă tot lemnul ăsta. Construim așa, acum încă două rânduri. Încă un stack, folosi mai de o dată. O să fac și un tutorial cu toate itemele noi din Minecraft 0.12.1. Cred că data viitoare. Imediat ne batem cu niște zombi urâți. A intrat și un zombie nou în această versiune, doi monștri noi, un animal de companie nou care se găsește la junglă. Ne aplicăm un pic și tot facem așa, pac, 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 pac. Pac, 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 pac. Ah, și rom. Pac. Ok. Ne pregătim sabia. Of, un zombie ceva. Nu, că... Hai să vedem. Uite, un zombie. Lasă-mă facem puțin. Nivel, da. Yay. Lână, dăm lână. Uai, așa. Uite, acolo mai am un zombie urât. Lag. Opa, de ce am lag? Stai un pic. Ok. Hai acasă. Acăsică. Păi, cred că... Nu știu cât am filmat până acum, cred că 4-5 minute. În fine... Un pic așa. Punem cutie. Tot. Păi... Cred că cam atât în acest episod de Minecraft. Vom continua cu episoadele. Voi face această serie multe episoade. Unde e ușa? Am pus ușa aici. Așa să nu ne vadă.
și mai poate veni pe aici, dar în siguranță. La revedere și vă mulțumesc pentru vizionare, like dacă v-a plăcut, coment dacă vreți să-mi spuneți ceva și eu vreau să vă spun ceva. Un server să jucăm multiplayer dacă vreți să-mi dați, sau o textură dacă vreți să faceți voi, sau mulțumesc încă o dată pentru vizionare. Pa, pa!